Iubirea în rate și țara închiriată. Să ne trezim, fraților. Haideți să ne ridicăm. Nu cu mâinile, cu sufletul. Să ne ridicăm ca niște spirite vii, dincolo de hărți, de steaguri, de răutăți și manipulări. Să ieșim o clipă din ce ne doare și să privim pământul așa cum îl vede Domnul. Nu îl putem vedea ca El, dar avem o legătură cu El, una directă. Și atunci, dacă tot o avem, hai să o folosim. Hai să privim lumea prin ea. Să vedem cine cu cine se bate, de ce se bate, ce vrea cu adevărat fiecare. Și mai ales, unde suntem noi. Nu e vorba de geopolitică, e vorba de conștiință. Noi, România, țara asta mică, dar vie. Țara asta batjocorită, dar încă iubitoare. Țara asta care, dacă ar putea vorbi, ar spune: eu v-am dat iubirea. Voi ce mi-ați dat înapoi? După 89 am vrut libertate. Eram ca niște copii care n-au cunoscut niciodată joaca. Am fugit în Europa. Am cerut NATO. Am intrat cu capul înainte și dacă nu suntem atenți, vom ieși cu picioarele înainte. Dar nu o spun ca să vă sperii, o spun ca să ne trezim. Că 5-6 milioane de români nu mai sunt aici. Sunt în lume. Și ce a rămas aici? O colonie? Un pământ fără stăpâni, fără copii, fără vis? România n-a murit, dar visează. Și trebuie să o trezim. Nu noi cei de peste 50, ci pentru ei. Pentru copii, pentru nepoți, pentru sufletele care n-au avut încă șansa să decidă. Le-am luat dreptul la viitor, în numele unui vis occidental vândut în rate. Și iubirea am dat-o tot în rate. S-au semnat contracte de trădare cu sufletul la ofertă. Dar știi ceva? Adevărul nu moare. Și iubirea nu poate fi ștearsă. Și melodia asta o să-i trezească pe toți. Pe cei care n-au știut. Pe cei care au știut, dar au tăcut. Pe cei care au vândut, dar încă mai au suflet. România încă poate iubi. Și de data asta nu în rate, ci pe viață. Cu Dumnezeu înainte. Urmărește canalul meu de YouTube pentru mai multe idei despre ființă, tehnologie și trezire spirituală. Sunt prezent și pe Facebook, Instagram, X și Telegram. Fii parte din mișcare! Indiferent unde ești, în țară sau afară, dacă simți românește, ești cu noi. Pentru tine, pentru copii, pentru nepoți. Împreună suntem România. Urmărește-mă. Va urma, da, Miguel, 01, plus, NTA egal, lumină. Glasul celor tăcuți.